Când eram mică, era și el mic. Și a crescut odată cu mine. A fost vopsit, ondulat, îndreptat, zilnic aranjat. A fost fericit și stresat. Toate astea l-au deteriorat. Așa că am apelat la Gerovital Plant Tratament. Loțiunea cu petroleum și șamponul cu extracte naturale pentru regenerarea vizibilă a părului. Părul e parte din viața ta. Regenerează-l. Gerovital Plant Tratament. Doctorul personal al părului tău. Când alergia mea se agravează, parcă sunt în ceață. Dar vreau să mă bucur în continuare de lucrurile care îmi plac. Să fac poze, de exemplu. Cu Claritin, totul devine clar. Alergia mea este controlată și mă simt în formă. Claritin este cel care mă ajută atunci când strănut, îmi curg ochii și mă mănâncă nasul. Timp de 24 de ore. Te-ai gândit că ai putea fi unul dintre ei? Claritin lovește alergia în plin. Acest medicament se eliberează fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului. TV Virus, ediție specială. Cod roșu, alertă, murim! Noul Domestos 24 de ore plus conține cu miliarde de molecule dezinfectante în fiecare picătură, pentru un efect până la de 3 ori mai îndelungat. Aceste miliarde de molecule îl fac chiar mai puternic decât era înainte și astfel măcelul durează mult și mai mult. Sunt prea frumos ca să mor! Noul Domestos 24 de ore plus omoară toți microbii cunoscuți, acum cu efect până la de 3 ori mai îndelungat. Sunt 15.001 piese într-o mașină Lotus F1. Pentru a câștiga, totul trebuie să fie perfect, inclusiv eu și scalpul meu. De aceea am nevoie de protecția antimătreață Clear. Clearman, proiectat să-ți protejeze părul și pielea capului pentru un păr fără mătreață, chiar și în condiții extreme. Știm cu exactitate ce punem pe masa noastră? Acum știm. Dacă este ecologic, este bun, deoarece produsele au gust, o valoare nutritivă mare și calitate garantată de natură. Bio România. Să trăim bio! Pentru prima dată, un croissant cu umplutură de alune de pădure și cacao. Noul 7 Days Hazelnut. Noul 7 Days Hazelnut. O nouă experiență a gustului. N-ar fi minunat ca petele rezistente să dispară atât de ușor și să ai și un plus de strălucire? Dorința ta pentru dublă putere ne-a inspirat să creăm noul Persil Duo Caps. Atât de ușor! Formula activă împotriva petelor și formula concentrată pentru strălucire îți lasă rufele sclipitor de curate. Noul Persil Duo Caps. Dublă putere pentru rufele tale. Deci, cu plăcere, vă mai așteptăm. Ce ziua bine ați venit? Auzi? Tu știai de meniurile astea noi McDoubles la 10,9 lei? Da, mă, sigur, și eu pot să dau timp înapoi. Auzi? Tu știai de meniurile astea noi McDoubles la 10,9 lei? De unde știi? Noile meniuri McDoubles cu dublu McPuișor sau dublu cheeseburger la doar 10,9 lei. Sunt pompier de o viață. În fiecare zi, oamenii depind de ajutorul meu. Dar chiar și eu am uneori nevoie de un ajutor eficient împotriva durerii și atunci folosesc fără ezitare Diclac Gel, care eliberează local cea mai puternică concentrație de substanță activă. Diclac Gel calmează durerile articulare și musculare. Sunt încrezător să reintru în acțiune și să pot ajuta din nou. Diclac Gel, mai puternic decât durerea. Acest medicament conține diclofenac și se eliberează fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau a informațiilor de pe ambalaj. Ar renunța femeile la machiaj pentru o zi? Răspunsul lor? Fără machiaj, categoric nu! Am invitat câteva femei să participe la testul de 7 zile cu DAV. După o săptămână, ele au simțit diferența. De ce? DAV este diferit. Cu o pătrime cremă hidratantă, DAV hrănește pielea în profunzime, lăsând-o mai fină și mai catifelată. După 7 zile, ar renunța la machiaj? Acum da! Îndrăznește și tu! Dezvăluie frumusețea naturală a pielii tale. Participă la testul de 7 zile cu DAV. Știm cu exactitate ce punem pe masa noastră? Acum știm. Dacă este ecologic, este bun, deoarece produsele au gust, o valoare nutritivă mare și calitate garantată de natură. Bio România. Să trăim bio!
Ești sigură că produsul tău curăță cu adevărat toaleta? Chiar și sub marginea vasului? Chiar și sub linia apei? Noul Harpic Power Plus acționează vizibil pe toată suprafața vasului de toaletă. Verde deasupra, albastru sub linia apei. Omoară bacteriile, înlătură depunerile de piatră și îți lasă toaleta impecabilă, ca nouă. Noul Harpic Power Plus, un vas de toaletă ca nou de fiecare dată. Încearcă și Harpic Max Solid, de 3 ori mai lung pentru curățenie ultra-eficientă și parfum. Mami, uite! Atunci când fetița mea tușește, mă ajută ACC Junior. ACC Junior acționează direct asupra mucusului, dizolvându-l și îndepărtându-l. Și atunci micuța mea expectorează ușor și astfel tusea productivă dispare. Prințesa mea, deja ești mai bine? ACC Junior. Și tusea o rupe la sănătoasă. Acest medicament conține acetilcisteină și se eliberează fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau informațiilor de pe ambalaj. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Sâmbătă seară avem la conferința de presă Mara Bănică. Tu, pentru public, pare așa o isterică care vine pe canapea și isterică se care ceartă. este cacofonie. Te iau aici. Te-ai enervat? Nu. Ți-am dat peste nas un pic. A ajuns să se bălăcărească showbiz-ul ăsta de 2 lei. Credeam că vorbim despre mine, nu despre... Dar vorbim și despre tine. La conferința de presă. Noi nu mă așteptăm la așa ceva. Nu te așteptai, nu? Absolut deloc. Urmăriți-ne. Astăzi, cu Diana Munteanu Niculescu, de la 8:30 seara, la Antena 2. Separat, fiecare dintre ei este normal. Dar când se întâlnesc, totul devine anormal. Sunt tipii care îți fac programul. Sâmbătă seara, ești ca băieții. De la 10 la Antena 2.